Proiectul cu adăpostul de Pescărești, un proiect pe care ne l-am propus încă de anul trecut ca prioritate pentru a asigura în zona pescarilor din Delta Dunării un anumit, dacă putem spune confort, dar o anumită modalitate de a-și desfășura activitatea cât mai normală. Motiv pentru care considerăm că pe teritoriul rezervației biosfere Delta Dunării trebuie să ne gândim și să găsim, să abordăm o soluție unitară cu privire la aceste adăposturi pescărești. Știm că adăposturile acestea sunt utilizate de pescari în anumite perioade ale anului, perioade în care își desfășoară activitatea tradițională de pescuit comercial. Situația din acest moment o cunoaștem cu toții. Eu zic că această situație existentă poate fi îndreptată printr-un astfel de proiect. Avem o oportunitate în sensul în care Programul Operațional de Pescuit și Afaceri Marine, prin IDI Tulcea, are o prealocare pe zona de dezvoltare a zonelor pescărești, motiv pentru care putem să aplicăm spre sfârșitul anului, când va fi operațional, un astfel de proiect. Ce înseamnă efectiv? Înseamnă că pe teritoriul rezervației un număr pe care urmează să-l stabilim de comun acord împreună cu partenerii sociali, asociațiile de pescari și cu primăriile, și pe această cale mulțumesc domnilor primari ne-au onorat cu prezența, domnul primar de la Nucăru, domnul primar de la Jurilovca, domnul primar de la Peștebe, Jurilovca, am spus, totdeauna este de noi, domnul primar, și cu ajutorul, cu sprijinul lor și cu cel al asociațiilor de pescari, vom stabiliza aceste locații în care ne propunem să construim aceste adăposturi pescărești. Ca temă, noi am discutat-o cu reprezentanți ai Universității de Arhitectură din București. Și aici, pe această cale, mulțumesc pentru prezența dânșilor și a o parte din studenții care au lucrat la aceste teme. O să-l las pe domnul Voica să prezinte tema pe care am stabilit-o și modalitatea în care s-a lucrat până la acest moment. Pentru că este un început, am vrut să marcăm acest început. Se va finaliza cu o ierarhizare a acestor soluții. Cele care vor fi pe primul loc vor intra după aceea într-o dezbatere atentă alături de asociațiile de pescari și de reprezentanții comunității locale cu domnul primar, ca să stabilizăm efectiv soluția. Ce va sta la baza caietului de sarcini pentru studiul de fezabilitate pe acest proiect. Ca și deadline-uri, e clar că avem până la sfârșitul anului, trebuie să avem studiul de fezabilitate făcut cu soluția în spate. Cererea de finanțare să o completăm spre sfârșitul anului, odată cu operaționalizarea programului și sperăm într-un an, un an jumătate, după aceea să realizăm toate construcțiile. Vom prioritiza construcțiile, vom începe exact cu zonele prioritare și sperăm să ajungem ca în maxim 2 ani de zile, în Delta Dunării, să marcăm o normalitate din punct de vedere al construcțiilor și adăposturilor în afara zonelor de intravilan ale comunității. Bună ziua! Marius Voica mă numesc. Am venit împreună cu colegul meu, Georgica Mitrache, directorul de departament de la ANI 4 și din universitatea noastră. Foarte scurt, Universitatea de Arhitectură este cea mai mare universitate de arhitectură din țară și avem un potențial extraordinar de creativ, având în jur de 300 de studenți pe an. Și în fiecare an se întâmplă lucrări didactice, de la proiecte, schițe, până la diplome, inclusiv în perimetrul Deltei Dunării, pe care am constatat că foarte puțin le valorificăm, chiar și prin lipsa unei prezentări publice a lor.
Și momentul acesta mi se pare extrem de interesant și de benefic pentru a realiza o joncțiune, chiar cu ARBDV-ul, pentru o viitoare colaborare mai strânsă pe mai multe domenii, inclusiv dezvoltare teritorială, urbanism, dar și zona de arhitectură și lucruri care sunt foarte mici ca și scară. Tot foarte scurt, înainte de a începe cu temele pescărești, vreau să vă spun că pasiunea a venit de fapt dintr-un pub la Cea Rosetti, la care am lucrat acum 2 ani. Anul trecut, în toamnă, am făcut un workshop la Cea Rosetti, la Sfiștovca, cu un partener de la Universitatea din Viena, un profesor de acolo, care a venit cu 10 masteranți. Noi am venit cu 15 studenți de anul întâi și a fost o experiență extraordinară pe care mi-o dorim din tot sufletul să o putem continua, poate și în alte locații din Delta. Legat de expoziția de acum, ea cuprinde, în primul rând, schițele pentru propuneri de locații pentru pescari, cu care am și început, de fapt, colaborarea cu domnul guvernator, dar am adus și un exemplu de diplomă care a fost susținută acum câteva zile la noi universitate, cu cetatea de la Enisala, dintre alte diplome cu subiect din Delta, dar mi s-a părut reprezentativ pentru un început de a prezenta astfel de lucruri. Și aveam chiar și feedback-ul de la workshop-ul cu studenții de anul trecut, dar, din păcate, acum plasma nu funcționează, că aveam un fel de prezentare pe slide. Legat de adăposturile pescărești, noi am convenit, am făcut acum vreo 2 luni o întâlnire și cu reprezentanții asociațiilor de pescari, cu care am convenit elaborarea unei teme care ar cuprinde pentru mai multe locații din Delta o funcțiune simplă în care acesta adăpost va cuprinde o zonă de înoptare, o zonă de mică bucătărie și preparare în fel de chicinetă și o parte pentru depozitare și prepararea ustensilelor de pescuit, clasici, o zonă cumva umbrită, dar în spațiu deschis pentru aceste utilități. Am vrut să aplicăm această propunere de arhitectură și cu un fundal de gândire ecologică, în sensul că toată energia ce va fi folosită va fi energie solară cu baterii fotovoltaice, apa epurată va fi făcută ecologic și, de asemenea, la acestea gândim să conectăm pentru o cameră de refrigerare și un astfel de spațiu pentru păstrarea peștelui. O astfel de unitate ar avea ca scop și eventuale vizite la fața locului ale turiștilor. Ideea de bază a fost să beneficiem de creativitatea studenților și să facem niște propuneri cu această temă compatibile cu ceea ce Delta reprezintă pentru toată lumea și, în special, utilizarea materialelor locale, în principal lemn și stuf. Și acestea sunt niște exemple, avem 20 de schițe făcute într-o zi de studenții de anul 5, pe care le aveți afișate pe perete și ele reprezintă, în viziunea fiecăruia, diferite soluții pentru această temă. Am gândit să fac totul cât mai accesibil, să fie cât mai la îndemâna pescarilor. Dormitoarele sunt, am făcut un fel de prispă, fiind fațada sudică ca să acopere soarele, da, când e pe timp de vară și pe timp de iarnă, de asemenea soarele, când se jos, soarele pătrunde înăuntru. Spațiile tehnice și zonele de depozitare sunt poziționate pe partea stângă, pe perimetrul clădirii și, de asemenea, undeva în dreapta, dacă mi-amintesc corect, că am făcut de mult schița, le avem panourile solare, cred. Da, exact, în dreapta. Și cam asta. Foarte expresiv acvarela. Da, mersi.